că a ieșit mașina lui. Nu zici? Da, m-am întâlnit cu ele, am parcat, n-am auzit. Am întrebat de arme și el a zis, merge și să Auziți, șefilor? Aha. Sunteți interesați de mașina asta? Nu, coai, că e ieftină, rău. Dar prinde mult. Adică prinde rapid. Na, pula mea. Hai, ciudată rău. Mi-a dat crești, ce pula mea. Ce pula mea, vere?